E 25, orele fără 7:04, cu 5 minute în urmă ați fost eliberat din secția de la Spitalul Clinic de Psihiatrie de la Costiujeni. Puteți să ne spuneți cum ați ajuns dumneavoastră la spital? Pe data de 18 luna 9 2014, aproximativ pe la ora 10, am fost luat cu forța de la piață. De către cine? De către 4 milițiuni, 4 erau atunci. 4 polițiști. S-au prezentat? Nu s-au prezentat și Nu s-au prezentat cum nu îl s-au cheamă? prezentat corect. Ne-au arătat numai decizia Curții de Apel Bălți. Ne-au arătat-o și nici tare nu ne-au citit-o și m-au luat forțat, m-au trântit în mașină și m-au adus aici. M-au dus la poliție întâi. După care La poliție la Glodeni. La poliție la Glodeni. După care eu am insistat ca să mergem pe acasă, să îi spunem soției, să declare unii mă duc ei și am mers pe acasă, mi s-a deschis fereastra, o leacă, și soția nici nu dovedit să iasă din o gradă și eu spus că mă duce la Spitalul Clinic Psihiatric la Chișinău și închis ușa și ne-am pornit și m-a adus direct aici. Cu 3 polițiști am venit, unul a rămas acasă pe loc. Cu 3 polițiști și doar Da, 2 serjanți și un lieutenant. Doar dumneavoastră singur în automobil. Da, doar eu singur. Am înțeles. Ați reușit să vă luați haine, ceva acte, documente? Nu ne-am luat nimic și nu ne-au spus... Telefonul ați reușit să vă luați? Nu, și nu ne-au spus ce trebuie să iau. Nici Ca nu să iau sopon, pastă de spălat dinți, periuți și așa mai departe. Mai multe lucruri care sunt necesare aici și hârtii pentru toaletă. Am înțeles. Dumneavoastră, v-a informat pe cât timp vă aduc aici? Da, pe 30 de zile. Atunci le-ați comunicat la polițiști că nu sunteți de acord? Le-am comunicat și eu acasă v-am spus că am o decizie de la Curtea de Apel Bălți, unde scrie că este de la data de 5 luna 9 2014, sub numărul 18303, în care scrie că demersul procurorului este respins și cererea e trimasă la Curtea Supremă de Justiție. Și ei nu te-au lăsat să iei decizie ce era? Nu m-au lăsat să le arăt decizia și nu m-au lăsat să iau nici o suită mașină tăți și ne-au pornit direct la Chișinău. Am înțeles. Când ați ajuns la Chișinău, unde v-au adus? Aici la spital, da? Întâi am luat pe Chișinău, aveau ei o chestiuni personale. Un personal avea și l-au lăsat, după care am venit aici. În timpul ăsta stăteai în mașină, nu-ți permiteau să te duci nicăieri? Nu. Și pe urmă te-au adus aici? M-au adus aici, ne-au adus la cât timp a durat drumul de la Glodeni până la Chișinău? Undeva vreun ceas și ceva. Un ceas și ceva? Da. De la Glodeni până la Chișinău? La Glodeni până la Chișinău. Am înțeles. Adică au mers destul de repede, cu viteză mare. Au mers destul de repede și cu toate încălcările, fiindcă ei săleau, nu se uitau la linia întreruptă, neîntreruptă, mergeau, fiindcă săleau să ajungă la timp. Am înțeles. Aici, când ați ajuns, ce s-a întâmplat? Când am ajuns pe teritoriul spitalului, am intrat la administrație. Au tras mașina lângă administrație, clădirea administrației. Clădirea administrației, da. Leitenantul s-a dus la administrator, și 2 polițiști au rămas să mă păzească pe mine. Am stat undeva aproximativ vreun ceas de vreme la administrator. Și în timpul ăsta erai păzit de 2 polițiști? Da, și în timpul ăsta eram găsit de 2 polițiști, eram păzit. Și la administrație și mai departe ce s-a întâmplat la administrație? Și eu ieșit de la administrație și-o hotărât întrebarea, m-au adus la secția de primire, la secția de primire, unde m-au dezbrăcat, m-au consultat, nu m-au consultat nimic, nu m-au întrebat aproape nimic. Cum te-au dezbrăcat? Mi-au dat alte haine. Ți-au dat alte haine? Alte haine. Nu le era interesant la nimic chestiunea asta, cum să iau și să iau nimic. Interesa cazul... Adică nimeni nu s-a interesat de ce te-au adus aici și cum te-au adus, da? E interesat are cazul de ce am venit. Deși m-au adus 3 polițiști, rideutăți care erau acolo. Adică mătat pe persoană de 74 de ani, te-au adus 3 polițiști. M-au adus 3 polițiști. Dumneavoastră,
V-ați dat consimțământ tot ca să fiți internat în spital? Nu. Dar v-a întrebat cineva? Nimeni nici nu m-a întrebat și nici administratorul nu m-a întrebat, nici nimeni. Adică ați vrut să mergeți acasă din prima zi, nici n-ați avut nicio intenție ca să participați la expertiză? Deloc, n-am vrut deloc, dar nu mi s-a dat drum, fiindcă am fost internat în secția numărul 17 și unde este închisă, Și permanent. Acolo îți permitea în secția numărul 17 să mergi, să te plimbi, să ieși afară, să te duci la magazin, să te duci în oraș? În afară decât la toalet, la stolovă și la balconul unde toți fumează acolo și în toalet nu ni se da nimic, nici o permitere. Am înțeles. Când ai apelat la avocat? Duminică dimineața a venit fișorul și probabil că duminică eu i-am spus. N-ai avut telefon, adică ficiorul telefon n-ai avut mobil n-am avut. Numai la ficior îi spus, da? Din secții nu ni s-a dat voie să sun nicăieri, nici acasă, nici asta, nici nimic. Și ai apelat la avocat prin intermediul ficiorului? Da. Și am înțeles, avocat când a venit? Avocatul a venit pe data de 24. 24. 24. Undeva pe la vreo 11. Am înțeles. După ce a venit avocatul și a intervenit, care au fost acțiunile lor? După ce a fost avocatul, după toate convorbirile, s-a început convorbiri între șeful secției și doctorul care mă lecuie. S-a început convorbiri mai aprige, mai interesante, fiindcă ei erau interesați în chestiunea asta, ca eu să nu spun ce și să faci